Salutare, salutare! Hands in the air! Sunt Pârcă Gheorghe, MC-ul acestei biserici. Un fel de dascăl, dar mai cool, my brothers and sisters. Aplauze, vă rog! Nea Vasile, ți-am zis de 1000 de ori să aplauzi odată cu ceilalți. Îl mânii pe Dumnezeu, omule! Doamnelor și domnilor, trecuți de mult de prima tinerețe, bine ați venit în această sfântă duminică aici în casa Domnului Dumnezeului nostru, Sfânta Biserica Moașta, în care preafericitul preot Robu Daniel va spune câteva cuvinte. Ups, am greșit playlistul. Vă mulțumesc din inimă și din suflet că ați venit în această duminică pentru a asculta cuvântul Domnului ce se va transmite prin graiul meu în această biserică, a cărei preot sunt de 13 ani de zile. 13 ani în care am renovat biserica de 13 ori. Am echipat-o cu sisteme de supraveghere, am pus LCD-uri în loc de icoane, ușa altarului a fost echipată cu un dispozitiv de recunoaștere al retinei, iar în loc de clopot au fost amplasate o stație, un subwoofer și 6 boxe. Toate aceste lucruri doar din umilul meu salariu de 700 de ron. Ca să nu mai spun că în altar se află 3 computere, un server pe care este găzduit blogul meu, plus un laptop de ultimă generație. Fiecare dintre cele 3 PC-uri au instalat jocul World of Warcraft, iar conectarea se face după conturi diferite, căci mi-am permis să cumpăr jocul, expansiunile acestuia, plus abonamentul lunar plătit la timp pentru toate cele 3 computere. Recent am achiziționat Diablo 3 și StarCraft 2, Wings of Liberty plus Heart of the Swarm. Dacă eu, dragi creștini ortodoxi și români, pot face atât de multe dintr-un venit de 700 de lei, și voi puteți face câte ceva pentru ajutarea aproapelui vostru și al bisericii, în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. De aceea cutia milei a fost mărită și duminica aceasta cu încă 6 inci, aflându-se acum larg deschisă pe masa din fața altarului, cu scopul de a se umple până la sfârșitul acestei ore. Mai aveți 20 de minute la dispoziție pentru a vă elibera de păcatele din portofel, dragi creștini ortodoxi. Aș vrea să vă mai spun că lumânările din această biserică sunt cu 0,2 bani mai ieftine decât cele din biserica alăturată a preotului Riciu. Nici nu cred că sunt la fel de calitative ale lui, căci ard mult mai greu decât ale mele, aproape de 5 ori mai greu. Ne permițând ca Duhul Sfânt să vadă flăcările credinței dumneavoastră. Aș mai adăuga câteva cuvinte, dar urmează emisiunea Cuvânt pentru Suflet pe Trinitas TV, post ce îl putem vizualiza acum în forma HD, mulțumită noului Smart TV cu diagonala de 107 inch, pe care biserica noastră l-a achiziționat recent.